Pustnicul, de Marin Sorescu. Stă țeapăn în buza peșterii și ascultă căderea de pietre. Atins de copita stelei sau de pana vântului sau poate doar din nevoie de echilibru, se prăvale câte un bolovan rar odată pe an. Pustnicul cu mână dibace leagă căderile una de alta, făcând o bură continuă de piatră, afară din timp. Uneori îl apucă spaima, ascultând huruitul pietrei dornice de adânc. De nu s-ar termina muntele, înainte de a apuca să-l gândesc tot.